echipajele ucrainene HIMARS lovesc 7 baze rusești. Cele mai noi rapoarte sugerează că zonele gri din jurul Orihiv au fost reduse semnificativ. Dacă anterior Bilohria nu era ocupată permanent de nimeni, atunci acum este clar că ucrainenii au stabilit controlul total asupra acestui sat și încet merg mai departe. A crescut și intensitatea luptelor în fața lui Novodanilove. Aici brigada 128 de asalt ucraineană a folosit în mod constant până la 2 plutoane pentru operațiuni de recunoaștere. Surse rusești au raportat că ucrainenii atacă din mai multe direcții deodată și uneori de mai multe ori pe zi pentru a-i surprinde pe ruși. Zona de operațiuni pare să se extindă încet, deoarece ucrainenii au început să atace și punctele forte ale Rusiei din jurul Robotine și Bilohria. Uneori, rușii reușesc să oprească o unitate de asalt ucraineană observând-o cu drone și coordonând în timp util artileria. Ultimele actualizări sugerează că ucrainenii au început să folosească în mod extensiv perdele de fum pentru a masca mișcarea și locația trupelor lor și pentru a preveni corectarea precisă a focului de artilerie. De asemenea, ucrainenii au început să atace pozițiile rusești de lângă Mirne. Anterior s-a raportat că ucrainenii au angajat doar elicoptere de asalt pentru a efectua lovituri aeriene și pentru a slăbi apărarea rusă, așa că atacurile de aici nu sunt surprinzătoare. Amploarea tot mai mare a operațiunilor a dus unele rezultate și a scos la iveală cel mai slab aspect al liniei de apărare rusești. Asaltarea tranșeilor rusești poate să nu fie necesară dacă se efectuează o pregătire de artilerie suficient de intensă. Artileria ucraineană lucrează deja la principalele puncte forte ale Rusiei dezvăluite în regiune. De asemenea, artileria ucraineană a efectuat recent o serie de lovituri de precizie. Ieri, consilierul primarului Melitopol a raportat că echipajele ucrainene HIMARS au primit o misiune extinsă de lovire și au vizat baze rusești din Melitopol, Tomac, Volnovaka, Novotroitske și Donetsk. La Melitopol, ucrainenii au distrus un cămin care adăpostește militari ruși și personalul Ministerului Afacerilor Interne, în timp ce în alte locuri ucrainenii au vizat depozitele de muniții și depozitele cu echipamente. Astăzi, loviturile HIMARS au continuat, iar ucrainenii au lovit și obiectivele din Fedorivka și Berediansk. Berediansk este unul dintre principalele centre logistice rusești, cu o mulțime de muniții și echipamente. Interesant este că sursele rusești au subliniat anterior că dacă ucrainenii cresc frecvența utilizării HIMARS în regiunea Zaporizhia, atunci operațiunea de contraofensivă ucraineană este iminentă și cu cât loviturile sunt mai aproape de linia zero, cu atât ofensiva este mai aproape. Chiar dacă până acum ucrainenii vizează în principal spatele liniilor rusești, forțele ruse au început deja să facă schimbări masive în structura comenzii, iar în urmă cu câteva zile au început să se răspândească zvonuri că Ministerul Rus al Apărării l-a concediat pe comandantul forțelor ruse din sud, Rustam Muradov. Muradov a preluat comanda pe 6 octombrie și a condus o serie de operațiuni rusești dezastruoase, inclusiv pierderi mari suferite în asaltul împotriva Pavlivka din octombrie-noiembrie și efortul prelungit și eșuat de a prelua Vuledarul. Astăzi s-a anunțat că Muradov tocmai a plecat în vacanță, așa că l-au desemnat temporar pe Andrei Kuzmenko. Mulți analiști militari ruși nu sunt mulțumiți de schimbare și au început să speculeze că tocmai l-au făcut responsabil direct în cazul în care pierd Zaporizhia, fiind, bineînțeles, folosit ca țap ispășitor la nevoie. Mulțumesc că ai urmărit videoclipul până la final. Pentru mai multe materiale de acest gen, abonează-te la Animatura.